Hei, și bine te-am găsit. Stai puțin și gândește-te. Când ai spus ultima dată mulțumesc și ai simțit cu adevărat din tot sufletul acel sentiment de recunoștință. Recunoștința nu este doar un cuvânt politicos, ci o forță incredibilă care poate schimba complet felul în care vezi lumea din jurul tău când ne luăm un moment să apreciem lucrurile bune, chiar și cele mai mici, viața capătă o nouă culoare. Dintr-o dată, totul pare să aibă o valoare specială, iar existența noastră devine mai bogată și mai plină de sens. Știu, sună poate siropos, dar hai să vedem cum funcționează. Adesea, fără să ne dăm seama, alergăm prin viață cu ochii ațintiți spre ceea ce ne lipsește. Ne concentrăm pe mașina pe care nu o avem, pe vacanța în care nu am fost sau pe succesul pe care încă nu l-am atins. Și în toată această goană, trecem cu vederea comorile pe care deja le avem. Un acoperiș deasupra capului, o masă caldă, un prieten care ne ascultă. Schimbând această perspectivă, putem descoperi o bucurie și o liniște interioară pe care poate nu le-am mai simțit de mult. Vestea bună este că oricine poate cultiva recunoștința. Nu ai nevoie de nimic extraordinar pentru a începe. Un simplu gest sau câteva minute de reflecție zilnică pot face minuni. De exemplu, dimineața, înainte să te lași prins în vârtejul zilei, poți stabili tonul pentru tot ce urmează. Ia-ți doar 2 minute, poate chiar înainte să te ridici din pat, și gândește-te la 3 lucruri pentru care ești recunoscător. Poate fi căldura plapumei, lumina soarelui care intră pe fereastră, sau pur și simplu faptul că ai o nouă zi în față. Vei vedea cum începi ziua cu o inimă mai deschisă și un spirit mult mai pozitiv. Eu am început să fac asta de ceva timp. În fiecare dimineață îmi iau câteva minute să scriu într-un jurnal al recunoștinței. Nu scriu romane, ci lucruri simple. Gustul cafelei de dimineață, o melodie care mi-a plăcut, o conversație amuzantă cu cineva drag. Acest mic ritual mă ancorează în prezent și mă ajută să nu mai consider totul de la sine înțeles. Obiceiul acesta m-a făcut mult mai conștient de momentele frumoase, acele mici scântei de bucurie de peste zi. Și, sincer, mi-a dat o perspectivă pozitivă care mă însoțește pe tot parcursul zilei, ca un scut împotriva stresului și negativității. Dar recunoștința devine și mai puternică atunci când o împărtășim. A spune mulțumesc cuiva care te-a ajutat sau care pur și simplu a fost acolo pentru tine poate consolida relațiile și poate crea o conexiune mult mai profundă. Nu subestima puterea unui mulțumesc sincer. Chiar astăzi am simțit nevoia să-i mulțumesc unei persoane care mi-a dat un sfat bun într-un moment dificil. I-am scris un mesaj simplu, fără mari așteptări. Reacția ei a fost incredibilă. I-am luminat ziua. A fost un moment mic, dar plin de căldură și apreciere reciprocă. Astfel de momente nu sunt doar despre celălalt, sunt și despre tine. Îți amintesc că gesturile tale contează, că ești văzut, apreciat și că poți face o diferență în viața cuiva. E un sentiment extraordinar. Știm cu toții că viața nu e mereu roz. Apar situații neprevăzute, provocări la muncă sau probleme personale care ne pot scoate din ritm. Dar atunci când ai o bază solidă de recunoștință, poți face față acestor furtuni cu mult mai multă ușurință și calm. Azi, de exemplu, am avut parte de o situație destul de stresantă la job. Primul impuls a fost să mă las copleșit de frustrare, dar apoi mi-am amintit de exercițiul meu. Am luat o pauză, am respirat adânc și mi-am adus aminte de toate lucrurile bune din viața mea. Asta m-a ajutat să mă calmez, să rămân pozitiv și în cele din urmă să găsesc o soluție constructivă. Când ne concentrăm pe ce e bun, păstrăm o perspectivă echilibrată. Chiar și în cele mai grele momente, există întotdeauna ceva, oricât de mic, pentru care putem fi recunoscători. Poate fi un prieten care te sună, o amintire frumoasă sau chiar lecția pe care o înveți dintr-o situație dificilă. Pe parcursul zilei de azi, am încercat să fiu atent la aceste mici momente. O conversație plăcută, un moment de liniște în parc, un apus superb, fiecare dintre aceste clipe mi-a adus o mică bucurie. Acum, la finalul zilei, când trag linie, realizez că a fost o zi plină de momente de recunoștință. Și asta mă face să mă simt împlinit și fericit. Acum te întreb pe tine, dacă ai face un rezumat al zilei tale de azi,
Care ar fi lucrurile pentru care simți recunoștință? Care sunt acele momente care te-au făcut să te simți viu, care ți-au adus un zâmbet pe buze? Recunoștința are puterea de a ne transforma viața. Nu exagerez. Ne ajută să vedem lumea într-o lumină nouă și să prețuim fiecare clipă. Vreau să închei cu acest gând. Recunoștința nu este doar un sentiment pasiv care vine și pleacă. Este o alegere activă, o practică. Și atunci când alegem conștient să fim recunoscători, alegem de fapt să trăim o viață mai fericită, mai plină și mai împlinită. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine astăzi. Ne revedem în următorul video, unde vom continua să explorăm subiecte care te pot ajuta să îți îmbunătățești viața. Dacă ți-a plăcut acest material, nu uita să te abonezi și să apeși pe clopoțel pentru a fi la curent cu noutățile. Iar dacă ai propriile tale povești despre recunoștință, mi-ar plăcea enorm să le citesc în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, ai grijă de tine și alege recunoștința